Preacuvioși părinți și frați, iubiți credincioși, am auzit duminica trecută că după ce l-a vindecat Iisus pe acel demonizat din Ținutul Ghergesenilor, deși acesta insista să rămână alături de vindecătorul său, totuși Mântuitorul Hristos i-a spus: mergi și spune-le oamenilor cât bine ți-a făcut ție Dumnezeu. Prin urmare, vedem că Dumnezeu vrea ca noi să înțelegem, să vedem cum lucrează El în viața noastră. Vrea ca noi să afle cât de mult ne iubește. Sfântul Ioan Gură de Aur spune că toate pe care le face Dumnezeu le face pentru a ne determina pe noi să-L iubim. Așadar, ne arată prin toate mijloacele cât de mult ne iubește, nădăjduind ca din partea noastră să vină un răspuns pe măsură, nădăjduind ca și noi să-L iubim la rândul nostru. Și astăzi ați auzit că Mântuitorul Hristos, plecând de acolo, din Ținutul Ghergesenilor, a fost întâmpinat, el care era înconjurat de multă lume, a fost întâmpinat de mai marele sinagogii, pe nume Iair, care avea o singură fică de 12 ani și aceasta era pe moarte. Și acesta l-a rugat să vină la el ca să-i vindece fetița. Hristos a și pornit într-acolo, însă pe cale, îmbulzit, cum zic, fiind de oameni, o femeie care de 12 ani suferea de scurgere de sânge și nu reușise niciun chip să se vindece. Toți medicii nu făcuseră mare lucru și își cheltuise toate averea pentru asta. Văzându-L pe Mântuitorul Hristos, s-a apropiat de El pe la spate și s-a atins de haina Lui și îndată s-a tămăduit. Și atunci Mântuitorul a întrebat: cine este cel care s-a atins de mine? Și toți în frunte cu Petru, Sfântul Evanghelist Luca subliniază lucrul acesta, în frunte cu Petru, l-au întrebat așa, puțin luându-L peste picior: dar vezi că lumea te înghesuie și tu întrebi cine s-a atins de tine? Mântuitorul, de ca și cum n-a înțeles, le spune: s-a atins cineva de mine, pentru că eu am simțit o putere care a ieșit din mine. Și atunci femeia a trebuit să recunoască că ea a fost aceea care s-a atins. Și a făcut asta tremurând de frică. Și Mântuitorul i-a spus: nu te teme, fică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace. Ajungând la casa mai marelui sinagogii, au ieșit din casă slugile acestuia și i-au spus: fica ta a murit, nu-l mai deranja pe învățătorul. Însă învățătorul a zis: nu vă temeți, și a intrat totuși în casă și iarăși Sfântul Evanghelist Luca subliniază faptul că Mântuitorul n-a lăsat pe nimeni să intre în camera fetiței, afară de părinții acesteia și de cei trei pe care mereu îi lua cu sine, Petru, Ioan și Iacov, cei care erau cei mai buni dintre apostoli, cei mai apropiați de El. Și aceasta o spune Sfântul Ioan Gură de Aur. Ei bine, părinții se tânguiau, plângeau pentru moartea fiicei și Mântuitorul le-a spus: nu mai plângeți, credeți doar și se va mântui. N-a zis că va învia, a zis: credeți și se va mântui. Adică mai mult decât înviere, decât vindecare, vă dau eu.
Și ei l-au luat în râs. Au trecut de la tânguire, la batjocură, la râs, la lipsă de bună cuvință. Și Mântuitorul, văzând asta, i-a scos pe toți afară din cameră și a rămas numai ea cu fetița, numai el cu fetița. Și apucând-o de mână, a strigat: ție spun, ridică-te. Și s-a întors Duhul în fica mai mare lui sinagogii și a înviat. Și atunci i-a dat-o părinților ei și le-a poruncit să-i dea ceva să mănânce. Lucrul acesta l-a făcut, bineînțeles, ca să nu cumva să creadă cineva că era un strigoi, că era duh, că era arătare și nu era aievea. E bine, lucru care iese în evidență din Evanghelia de astăzi, lucru pe care îl întâlnim și în ziua de astăzi și suntem, din păcate, martorii unei deprecieri a acestui lucru. Deci lucru care ne iese în evidență foarte tare este buna cuvință. Dacă ne uităm în jur, vedem că parcă bunul simț s-a modificat, s-a alterat. Nu mai este bunul simț acela pe care îl știam noi de demult, pe care l-am învățat de la bunicii noștri, de la părinții noștri. Dacă am pune pe cineva astăzi, cineva, să zicem, născut după 2000, să alcătuiască un nou cod al bunelor maniere, o să vedeți cât de diferit este de cele vechi, de cele cu care am crescut majoritatea dintre noi. Această bună cuvință a început să aibă ca și criteriu orgoliul și toleranța. Pe când buna cuvință și bunul simț de care am știut până astăzi punea persoana în centru, ridicând-o cumva, vorba noastră, în slăvi, adică arătându-i valoarea. Mă purtam cu bună cuvință, eram socotit a avea bun simț și bună cuvință față de cineva, dacă îi acordam cinste, dacă îi arătam că valoarea lui pentru mine este una care merită să mă facă să-l cinstesc în felul acesta. Iar inima acestei bune cuvințe nu este alta decât delicatețea. Copiii erau învățați odinioară și în aceasta constau acei 7 ani de acasă. Erau învățați să fie cu bun simț, să se comporte frumos. Era o cultură a frumosului, o cultură a persoanei, ca fiind după chipul lui Dumnezeu. Nu amenințam copiii că dacă nu ești cu minte, te bate Dumnezeu. Însă le spuneam, dacă nu te porți frumos cu El, Dumnezeu se mâhnește, Maica Domnului plânge. Unui copil, dacă îi spuneai că așa este frumos, înțelegea. Nu erau nevoie de multe explicații, nu trebuia să te lupți cu el. Dar acum, fiecare persoană este respectată, și zic în ghilimele respectată, în orgolul ei, în autonomia ei. Fiecare să facă ce vrea
și să ne lăsăm unii pe alții să facem ce vrem. Asta este buna cuvință astăzi. Însă, de cât bine ne lipsim atunci când alungăm de la noi delicatețea. Bineînțeles că eu îl pun pe celălalt mai presus decât mine, cum ne învață și Sfântul Apostol Pavel, socotiți-l pe celălalt mai de cinste decât pe voi înșivă. Și cinstindu-l și arătându-i, purtându-mă delicat cu el, îi arăt că valoarea lui reiese din relația lui cu mine. Și atunci îi arăt că am văzut frumusețea din interiorul lui. Frumusețe care a vorbit frumuseții din interiorul meu. Pentru că delicatețea este limba tainică a inimilor. Delicatețea este caracteristica cea mai profundă a sufletului omenesc. Ei, delicateții, se supun toate celelalte virtuți. Îi se supun pentru că ea, delicatețea, este casa iubirii. Și dacă virtuțile nu slujesc iubirii, își pierd rostul. Minunile, spune Sfântul Maxim Mărturisitorul, sunt ca o ușă pe care Dumnezeu ne-o deschide ca să întrezărim, așa, prin crăpătura ușii acesteia, frumusețea împărăției cerurilor. Prin urmare, fiecare minune pe care Dumnezeu ne-o pune înaintea ochilor, este o declarație de iubire din partea Lui. Prin fiecare minune, Dumnezeu vrea ca să se deschidă față de noi, să ni se arate în iubirea Lui față de noi. Noi primim minunile ca pe niște daruri foarte aride. Suntem bolnavi, ne rugăm, Dumnezeu ne vindecă, și zicem, slavă ție, Doamne, și am terminat. Luăm darul și plecăm mai departe, uitând de dăruitor. Dar vindecarea nu este și ea o declarație de iubire? Și atunci se cuvine oare să lăsăm o declarație de iubire în aer? Se cuvine să lăsăm pe Dumnezeu cu mâna întinsă? Dacă El ne-a zidit în zâmbetul feții Lui, se cuvine oare noi să stăm mofturoși înaintea Lui? Nu se cuvine să-i zâmbim înapoi? Aceasta o poruncește delicatețea. Fiți liniștiți, fiți senini, folosiți-vă mintea ca pe un organ al inimii, căutați să vă adânciți în ființa celui din fața voastră, ca să descoperiți minunile frumuseții pe care Dumnezeu le-a ascuns acolo. Dacă noi nu avem bună cuvință față de Dumnezeu, față de minunile Lui, nu înțelegem ce s-a întâmplat acolo. Ba chiar ne facem nevrednici de a fi părtași acestei minuni. Lucrul acesta este foarte înalt, pentru că delicatețea, gingășia, sunt caracteristici ale Duhului Sfânt. Și dacă ai întristat pe Duhul Sfânt, acesta a plecat, nici nu știi că a fost acolo. Nimeni nu s-a putut lăuda vreodată că s-a luptat cu Duhul Sfânt, pentru că El, delicat fiind și gingaș, se retrage. N-au fost cruțați nici Petru, Ioan și Iacob. Au fost scoși afară din cameră, pentru că au luat în râs, pentru că n-au înțeles
că acolo era iubirea lui Dumnezeu în lucrare. Dumnezeu se coborâse la om, se punea în slujba omului și ei n-au înțeles. A avea bună cuvință înseamnă, în primul rând, a fi atent la cel de lângă tine. Să fii atent la ce îți spune, să fii atent la cum îți spune, pur și simplu să-i acorzi atenție într-un cuvânt. Însuși Hristos a făcut lucrul acesta. El a venit la noi și ne-a spus: eu am fost atent și sunt atent la Tatăl. Tatăl toate câte le face le arată Fiului și eu, Fiul Lui, sunt atent. Și am venit să vă spun cele pe care le-am văzut la Tatăl meu. Și am venit să vi le arăt și să vă rog să le primiți. Deschideți-vă inimile și lăsați-mă să intru acolo, pentru că eu nu sunt singur, ci și eu și cel care m-a trimis pe mine, pentru că eu pururea fac cele bine plăcute lui. Dragostea Tatălui este în mine și cât aș vrea să fie și în voi. Iată, eu stau la ușă și bat. De va-mi deschide cineva, voi intra și eu și Tatăl meu și vom cina împreună cu el. Această atenție este o necesitate urgentă. Să fim mult mai atenți la ce se întâmplă cu sufletul nostru. Să vedem, să căutăm acolo mâna lui Dumnezeu, chipul lui Dumnezeu în lucrare, iubirea pe care El a ascuns-o acolo înăuntru inimii mele. Și găsind această iubire, să mă îndrept și către celălalt, să am răbdare cu el, să fiu atent la el, să nu-l întrerup. Nu este vorba de a arăta cine este mai înalt sau cine are dreptate, nu. Niciodată n-a fost vorba de asta. Nu printre noi să nu fie. Sfântul Ioan Scăraru spune că dacă într-o polemică, într-o confruntare, cineva ține morțiș ca dreptatea lui să iasă învingătoare, acela este bolnav de boala diavolului. Între noi să nu fie aceasta. Nu este vorba de o competiție. Întotdeauna a fost vorba despre întâlnire. Și vai de câte ori am ratat această întâlnire. De câte ori Dumnezeu a trecut pe lângă noi și noi n-am băgat de seamă, sau mai rău, l-am luat în râs. De câte ori cel dinaintea mea a încercat să-și deschidă inima și în loc să primească delicatețe, a primit brutalitate sau mai rău, indiferență. De câte ori? Spune Sfântul Vasile cel Mare că atunci când Dumnezeu vrea să-ți dea un dar, ți-l dă prin fratele tău. Pentru că dorul lui cel mare este ca noi să fim una. Pentru că doar atunci iubirea lui Dumnezeu se poate sălășlui întreagă în noi. Noi suntem singura ființă din univers care este creată, deci limitată, și care totuși poate să primească în sine infinitul. Pentru că iubirea face în așa fel încât să se lărgească firea noastră. A fi atent la cel de lângă tine înseamnă a-l respecta, înseamnă a arăta că cinstești ceea ce este ascuns în inima lui. Omul este o ființă care se povestește pe sine și care povestește. Poveștile sunt cele care ating inima omului cel mai ușor și cântecul. Când au fost copiii întrebați, oare cum se cuvine
să stăm la inima cuiva, la ușa inimii cuiva, ce ar trebui să facem? Să batem, să strigăm, să năvălim? Și un copil, o fetiță, a răspuns, nu, la ușa inimii cuiva nu trebuie nici să batem, nici să năvălim, nici să strigăm, trebuie doar să cântăm. Inima omului este creată ca să cânte, ca să se povestească, însă nu o poate face dacă nu găsește o altă inimă care să-i dea curaj, care prin delicatețea ei să-i arate că într-adevăr contează. Noi de multe ori nici nu ne știm pe nume, deși stăm împreună de atâta timp. Și cât de puțin ocupă inima de om în lume, cât de puțin ocupă. Și noi nu suntem atenți la ea. Dacă am fi mai atenți, dacă am avea delicatețe, inimile ne-ar vorbi. Dumnezeu ascuns în inimile celorlalți ne-ar vorbi. Dacă am avea mai multă bună cuvință, l-am vedea pe Dumnezeu în spatele minunilor și ne-am duce către El, pe El l-am dori, nu minunile în sine. De ce credeți că este atâta nevoie, nevoie iarăși zic, cu tristețe, dar în ghilimele, de senzațional, de senzații tari? Ne plictisim, ne plictisim, pentru că nu ne hrănim, nu ne astâmpărăm setea cu apa cea vie, ci ne astâmpărăm setea aceea ființială, setea după veșnicie, ne astâmpărăm cu apă sărată. Vrem să ne astâmpărăm setea cu apă de mare, alergând după cele care sunt brutale, care sunt necuvincioase. Noi ar trebui atât de mult să-i ocrotim pe cei de lângă noi, încât Duhul din ei pur și simplu să ne îmbrățișeze pe noi. Ei care sunt ocrotiți de noi, să ne facă în așa fel să ne simțim ca și cum noi am fi cei ocrotiți. Duhul vorbește în limba Lui și limba aceasta este delicatețea. Dumnezeu atât de multe ne-a promis, le spune Sfântul Pavel corintenilor, cele pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, pe acelea le-a făgăduit să ni le dea și aceasta prin Duhul Său cel Sfânt, pentru că Duhul cercetează toate adâncurile, chiar și adâncul lui Dumnezeu. Și cine știe, spune el mai departe, ce este în inima omului decât numai Duhul care este în el. Nu este păcat să lăsăm minunea să treacă pe lângă noi. Nu este păcat să lăsăm iubirea din omul care este înaintea mea, iubirea lui Dumnezeu, să o lăsăm acolo nelucrătoare, ascunsă, și acel om să plece de la mine cu inima tremurândă, în loc să se deschidă și Duhul lui să comunice cu Duhul meu? Ne temem toți că suntem urmăriți, că suntem controlați. Vă spun un secret și păcat că este secret. Oricât de puternic ar fi diavolul și lucrătorii lui, nu se poate atinge de inima omului, pentru că acolo este chipul lui Dumnezeu. Comunicarea de la inimă la inimă este o comunicare pe care nu o poate controla niciun chip, nici măcar nu o poate înțelege. De ce să fim și noi așa neînțelegători? Haideți să fim puțin mai deschiși decât am fost până acum. Să fim din ce în ce mai liniștiți, mai senini și mai delicați în relațiile noastre interumane. Hai să arătăm mai mult respect față de minunile lui Dumnezeu. Să fim cultivatori ai delicateții.
nu ai brutalității. Să sădim în inimile copiilor și ale fraților noștri buna cuvință, aceea care îi arată omului că este valoros pentru că îl iubește Dumnezeu, pentru că în el Dumnezeu și-a vărsat iubirea lui. Cel care face așa, acela va vedea că mântuirea lui Dumnezeu nu este o făgăduință distantă. Acela va simți că toată împărăția cerului, cu bunătățile acelea pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, toate acele bunătăți nu sunt ceva ce vor fi, ci ceva care se împlinesc cu noi acum și aici. Amin.